Salutare, oameni buni, eu sunt Genius. Alături de Ionuț vă juca Clash Royale. Un joc, vreau să juca un meci. Stai, îți dau cerere? Da, dă-mi acum. Da, stai că uite, mi-ai dat. Mi-ai dat. Mi-ai dat deja. Stai că mă las. Salut. Băi, nu știu ce mă mai frate, m-a făcut pe ăsta din... Ce? Dai! Bine așa! Eu ăla meu! Băi, tu ești nebun! Știu. Ai level 5. Poate are level 5. 5, am crezut că am level 4, ești nebun? Am crezut că am level 4. Ai 5. Da, acum am văzut și eu. Filmăm 2 minute. Dai cu bomba de... Hai cu defensiv acum. Mi-am pus defensiv acum. Și că mi-am scos vrăjitoarea. Cred că dacă punem vrăjitoarea, cred că mai dădeam vreo. Nu știu, tăcesc. Deci, și dacă tăcesc, ăsta mea o tăcesc putii. Nu mai puti pe aici. Mă rog eu. Și m-am sperit că mă rog. Ce putea? Hai scot ăștia mai buni. Hai scot pe ăștia mai buni. Să-i bag... Asta cu tot, pa.